Fraților, cumpărăm această ofertă care este una dintre cele mai tari oferte din jocul ăsta. Avem 2 Challenger SRT Demon și SRT Hellcat. Două mașini de la Dodge geniale. Iar noi o să le cumpărăm acum cu doar 900.000. Și frumos am cumpărat-o, băieți. Bine, bă. Hai să le testăm. Care e prima? Deci, sincer, Hellcat-ul e mai tare, nu știu. Dar demonul ăsta, bă, mâncați așa. Oh my god. Dați-vă și voi. Cât de frumos, pernic. Are 840 de cai, parcă. Ok, prea multă viteză, Ok, hai să ne băgăm la o cursă cu ea, băieți. 840 de cai, da? Mâncați așa. Hai să ne băgăm la asta, băieți. Cursa asta o fac pe normal și e foarte grea cursa asta. Mi-e foarte greu să o fac, adică n-am făcut-o cu Aston Martin-ul. Hai să văd dacă pot să fac cu Dodge-ul. Bun, hai, let's go. Vedem dacă putem face ceva. Uitați-vă și voi cât de frumos e. Bă, trebuie să-l și customizez. Acum mi-am dat seama, trebuie să-l customizez. Hai, dați drumul. Ok. Problema e că mașina asta, v-am spus, pierzi foarte ușor controlul cu ea. Și... mi-așa îmi părea. Dar uite, văd acum când o conduc îmi pare așa. Când am dat test drive cu ea, părea, bă, că pierzi foarte ușor controlul cu ea. Ducem bine cu Aston Martin-ul. Acum eram pe locul 7 sau 8. Fără nicio glumă. Încați așa. Băi, fain, genial Dodge-ul ăsta. Deci oferta asta cred că e una dintre cele mai bune oferte. Și am să vă mai arăt o ofertă după. Nu! Da, s-a terminat, băieți. Aici nici nu frânez. S-a terminat, băieți. Da, cred că iau loc 8. Că n-am cum, bă. M-au luat ăștia, am făcut și o greșeală. Și gata, așa mai iau tot. Deci trebuie să ne folosim toată forța pentru a câștiga această cursă, că suntem în urmă. Am făcut și alea ce ne-a costat. Hai că am ajuns. Bă, ești nebun? Am stupid, fraților. Vezi că ai puțină engleză pe la colțul gurii. Mă mir că ăla de pe locul 8, bă, ăla e chiar e prost, că eu care am făcut o grămadă de greșeli. Ok, am crezut că am pierdut intrarea aici. Da, vedeți? Tocmai ați văzut. Oh, nu, m-am ajuns ăsta din urmă. Bă, iau locul 8. Bă, măcar să iau locul 8. Da, slăbuț. Foarte slăbuță harta asta. Acum hai să facem pe alta. Acum vreau să iau și Hellcat-ul, vreau să cum merge. Hellcat-ul, în viața reală, are supercharger și se aude ceva gen... Ok, nu pot să reproduc cum se aude, că e foarte cringe. Dar se aude foarte interesant Hellcat-ul. Unde e Hellcat-ul? Uite-l aici. Se aude foarte interesant, că are supercharger. Dar mi se pare că în joc nu se aude așa. Ia, stai, liniște un pic. Stai să pun și asta. Bă, parcă aud un pic. Dar se aude foarte încet. Bă, parcă aud un pic, dar se aude foarte greu. Aia e. Ne plimbăm și noi un pic pe aici. Mamă, cât de frumos se vede cu Dodge-ul. Ia uitați-o. Wow. Prea frumos Dodge-ul ăsta. Hai facem o cursă și cu Dodge-ul și cu Hellcat-ul. Și facem una mai ușoară. Una pe care n-am făcut-o. Vreau să o fac. Hai pe asta. Hai, sper să pot să o fac pe asta, că aia, bă, e prea grea. N-am așa, e destul de puternică, nu știu. Ok, hai să vedem. Mamă, cât de frumos, Let's go! Hellcat-ul, băieți. Drive like it means something to you. Bun. Facem pe ăștia.
M-am mai și ud pe jos și am și mașină care pierd foarte ușor controlul. Va fi interesantă cursa asta. Dar uitați-vă și voi cât de frumos e. Doamne, m-am îndrăgostit. Mamă, cât de frumos aude. Hai, cursa asta e ușoară, nu e cursa de aia grea prin oraș. Băi, e locul nostru în cursa asta, adică easy peasy. Bă, că am 70 ceva de cai. E puternică mașina. Dar e și foarte grea. Băi, tare și cursa asta, e frumoasă așa, te duce, uite, pe lângă vie. E perfect. Mai vedem și noi pe aici niște case, o biserică, ceva ce aici. Ok, aia, de ce am zis biserică? Erau niște ferme aici. Niște proști. Orică mai contează prost, hai, let's go. Face parcă mai multe gălăgie ca demonul. Dar e mai puternic demonul și simte. Dar e fain și Hellcat-ul, sincer. Da, aici frumos, ne uităm la ocean. Ce frumos, ce frumos. Da, băi, băieți, ăsta a fost și Hellcat-ul, da? Ok, arată că am distrus. Arată că am distrus. Dar își revine el, își revine el. Fiți atenți acum. Vreau să vă arăt că am cumpărat ofertă, dar n-am filmat oferta. Ca să vă arăt. Deci am cumpărat un RS3 Sportbag, da, un RSQ8 frumos și un RS7, da? Și o să vă arăt RS7-le. E prea frumos RS7-le ăsta. Deci, credeți-mă, l-am tunat la maxim. Uitați-vă și voi. Stați un pic. Hai să venim cu el pe stradă. L-am tunat la maxim, l-am și făcut la maxim să arate. Adică, uitați-vă și voi cât de frumos e. Bă, voi vedeți cât de frumos e? Ia uitați-vă asta. Stai că am mai la drum. Vreau să fac o cursă și cu acest RS7. Că e distrus. Că l-am lovit, dar nu contează. Uitați-vă și voi la el, băieți. Vedeți? L-am făcut foarte frumos. Și arată, bă, genial. Uitați-vă doar din față. Da, hai să facem o cursă și cu el, pentru că sunt cele mai faine mașini astea care am luat, efectiv. R7-le e mașina mea preferată. Și hai să facem cursa asta. Și, bă, arată genial. Mai ales că am făcut foarte frumos. Face și foarte multă gălăgie R7-le. Facem cursa asta. Vreau să fac o cursă și cu RSQ8. RS3, bă, e o mașină așa. Cred că doar vă arăt cum merge, că nu e o mașină de viteză neapărat. Are 400 de cai, dar nu poți cu ea. Bun. Mergem cu ea, 7 lei, dăm talpă. Dați-vă și voi cât de frumos e. Oh my god. Cred că să nu pierd controlul. Iar ia off-road, e prostie ce fac. Vreau să vă arăt. Dați-vă și voi cât de frumos e, mâncați așa. Ok, nu mai fac chestia asta că o să pierd cursa. Bun, mergem. Bă, și asta e cursă ușoară, cred că pe Ace se dă dificultate. Înainte să fac cursă și cu RSQ8-ul, vreau să fac cursă și cu el. Vreau să-l customizez și pe el. N-am customizat Dodge-urile, este adevărat. Dar oricum Dodge-urile arată foarte bine și parcă așa stoc arată mai bine. La RSQ8-ul așa arată bine, dar pe verde ăla nu-mi place. Vreau să-l pun, să fac frumos ca RS7-ul ăsta. Bine, oricum RS7-ul ăsta era frumos și dinainte să-l fac. Înțelegeți voi? Ce, mă? Ăștia la jumatea cursei? Eu nu înțeleg ce se întâmplă. Ok, na, să mor de înțeleg ce se întâmplă cu mașinile astea. Și terminăm cursa! Bă, frumos, first. Vreau să văd dacă am și eu un loc în global, 125.000. Dar nu mai contează. Bă, cum cineva cu TTRS cu pe lap m-a făcut pe mine? N-ai, mă, cum? Mă, tot pe roșu arată bine, ești nebun? Hai să nu iau pe roșu. Parcă pe alb am și Bugatti-ul ăla, am spălat de alb. La mașină cum arată acum. Oh my god. Voi vedeți? Doamne, ce mă cu monstruositatea asta de mașină. Mamă, ce gălăgie faci. Oh, ce-i, mă, asta? Mă, voi vedeți? Oh my god.
RSQ8 băieți, ca să vedeți, e cea mai tare mașină. Dați-vă și voi cât de frumoasă e, mâncați-și. O, arată prea bine. Hai facem o cursă cu ea. Și uite, hai pe asta. Bă, arată genial RSQ8 ăsta. Bă, voi vedeți, mă. Dansează mașina, ce face? Hai, let's go. 3, 2, Doamne! 1. O călcăm cu el. Nu știu dacă e cea mai puternică mașină de aici. Tânăr. Băi, puternic și RSQ8 ăsta. Te faci un Ferrari, ești nebun? Dar e foarte... Vedeți ce ușor face drift pe mașina asta. Ok, cursa asta chiar e o cursă grea. Nu știu cum să bat Ferrari-ul ăsta. Nu se potrivește RSQ8 pe cursa asta. Mă face și eropt. Mă face normal că eu n-am mașină bună pentru cursa asta. Cred că o să mă facă. N-ai cum să câștigi cursa asta cu un RSQ8. Dar știți ce? Lăsăm așa. Vreau să ne concentrăm la cât de frumoasă e mașina asta. Te customizezi și RS3-ul? Mai bag o grămadă de bani și el. Nu, în RS3 nu mai bag bani. Dar foarte ușor pierzi controlul cu mașina asta, sincer. Că parcă pierzi mai tare ca... Deci, pierzi mai ușor controlul la mașina asta decât la Dodge. Vă vine să credeți? Părerea mea sinceră. Și am terminat-o. Bine, bă, băieți. Acum hai să iau și RS3-ul și să terminăm acest videoclip. Unde e RS3-ul? Ia uitați-l. Ia uitați-l ce agresiv stă el aici. Ia uitați-l. Bă, da, e așa o mașină de... Să te mai primi așa un pic cu ea. Ceva gen... Deși ea prinde viteză, mă, ești nebun. Cât deja am 200 la oră. E că, bă, uitați-vă că și cu ea te poți prima pe aici, sincer. Pe aici, pe la munte. Dar uite, bă, ce video am, auleo. Deci n-a făcut viraj deloc. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați de butonul de like, share, subscribe dacă vreți. Poate și un comentariu. Iar noi ne revedem data viitoare. Vă pup, ceau.